Personalități marcante din mediul de afaceri, sănătate, sport și arte au primit titlul Omul Anului 2012 pentru contribuția adusă la îmbunătățirea imaginii societății românești. Printre laureați s-au regăsit profesorul Mihai Lucan, soprana Angela Gheorghiu, dar și sportivi precum Alina Dumitru sau Sandra Izbașa. Premiile ajunse la cea de-a treia ediție au fost acordate ca urmare a voturilor a peste 40.000 de cititori ai cotidianul.ro. După un nou an în care performanțele și-au spus cuvântul, aplauzele s-au făcut auzite pentru cei care s-au numărat printre câștigători. Sunt de fapt valorile României, sunt personalitățile care au marcat anul 2012 și un mod de a recunoaște acum contribuția lor la imaginea pozitivă, partea pozitivă a societății românești. Un premiu special i-a fost decernat și omului de afaceri Mihai Anghel, reprezentantul domeniului Coroanei Segarcea, cel care a lansat colecția de vinuri onorată cu nenumărate medalii de aur. Au fost câteva mii de oameni care ne-au dat girul. Înseamnă o recunoaștere a faptului că am depus destule eforturi ca vinul românesc să fie din ce în ce mai cunoscut, să schimbe domeniul unde sau latura în care a fost dus pe vremea comunismului și în ultimii 20 de ani. Redacția cotidianul.ro a mai acordat 2 diplome de excelență la 2 profesori, 2 doctori, 2 personalități, profesorul Cerin și domnul profesor Lucan, vă invit pe scenă. Numai puțin aș spera ca o asemenea premieră să atragă mai mult atenția asupra ceea ce fac oamenii din medicină. Pentru că de bine de rău, în condiții uneori absolut dramatice, aceștia reușesc să ajute foarte mulți oameni care au nevoie de noi. Eu cred că premiul nu trebuie acordat unor persoane cum sunt eu, de exemplu, și oamenilor acestora. Printre premianții Galei Omului anului 2012 s-a regăsit și soprana Angela Gheorghiu, nominalizată pentru al 3-lea an consecutiv la categoria arte. Printre laureați s-au mai numărat sportivii Alina Dumitru, Sandra Izbașa, precum și antrenorii Mircea Lucescu și Laurențiu Reghekamp. Un premiu aparte a fost oferit post-mortem regizorului român Sergiu